Bună fetelor, astăzi am pentru voi un unboxing de la Avon din campania 15. Doar ce am primit coletul, o să-l desfac și revin. Acestea sunt produsele. Am aici factura. Pe comandă am avut această loțiune de corp de la Avon Naturals. Una este pentru mine această loțiune de corp Rare Pearls și am avut-o pe comandă. Pe comandă am avut și acest tratament Leave-In din gama BB pentru păr. Eu mi-am comandat un set pentru picioare. Acesta este exfoliantul. Trebuie să am și crema și, nu știu, mai era ceva, un lichid emolient. Acesta este pe comandă, spumant de baie cu căpșune. Și acesta este al meu, spumant de baie cu bubblegum. Tot eu mi-am luat această mască de față cu argilă. Pe comandă am acest numele de la Super Sock nuanța Black. Catalogul campanii 17. Catalogul campanii 16. Eu mi-am comandat acest parfum de la Little Sequin Dress. O să-l desfac și o să vă arăt. Așa arată. Miroase destul de bine, are un ambalaj foarte drăguț, ceea ce nu-mi place că vine așa alb pe spate. Dar e drăguț, am dat 40 de lei pe el. Drăguț. Tot eu mi-am comandat și acest exfoliant pentru față de la NutraFX. A fost doar 5 lei, l-am mai avut înainte, în trecut. Nu prea mi-a plăcut ce drept. Își făcea cât de cât treaba, dar eu mă înțeleg mai bine cu scruburile cremoase. Dar fiind 5 lei, l-am cumpărat. Și la fel am unul pe comandă. Eu mi-am luat acest Simply Delicate, un gel intim. Tot eu am comandat și acest parfumel Full Speed pentru prietenul meu. Nu se sper dacă le arăt. Așa arată. E drăguțel. Pe comandă am avut un Rare Gold. Miroase foarte bine acel parfum. Eu mi-am comandat acest creon de ochi în nuanța Cosmic Brown. Acestea sunt restul produselor de la setul pentru picioare. Sunt curioasă cum miroase. Ia să vedem. Miroase foarte bine, miroase așa dulce. E cu zahăr brun. Eu mi-am luat acest fond de ten în nuanța Nude din gama Calming Effects pentru iluminare. Arată așa, nuanța este un pic mai deschisă decât nuanța mea, dar cred că o să vină bine. Asta e de la setul Black Suit Touch și a fost pe comandă. Eu mi-am comandat acest gel de dus Orchard, l-am luat din ofertele pentru reprezentanți. Aveam și un gel de duș Cherish, dar cred că nu a fost în stoc. Acesta este al meu cu magnolie și acesta este pe comandă. Am două balsame de buze